Persoanele care se află într-o situație vulnerabilă cu un venit net pe membru de familie mai mic de 750 de lei pot depune cereri pentru ajutorul de încălzire pentru sezonul rece la sediul Direcției de Asistență Socială din Robeta Turnu Severin. Pot beneficia de toate tipurile de ajutoare de încălzire, însă trebuie să respecte anumite condiții prevăzute de lege. Termenul limită este în data de 15 noiembrie 2020. La nivelul municipiului Drobeta Turnu Severin, prin Direcția de Asistență Socială, se primesc cereri de acordare a ajutoarelor pentru încălzirea locuinței pentru sezonul rece noiembrie 2020-martie 2021. Acestea pot fi depuse până la data de 15 noiembrie 2020. Trebuie reținut faptul că beneficiarii sunt doar persoane care se află într-o situație vulnerabilă și trebuie să îndeplinească anumite condiții prevăzute de lege. Pentru a beneficia de ajutoare pentru încălzirea locuinței, venitul net pe membru de familie nu trebuie să depășească 750 de lei și de asemenea nu trebuie să dețină alte proprietăți. Până la acest moment au fost primite un număr de 141 de cereri, în care 110 sunt pentru încălzirea în sistem centralizat, 25 de cereri pentru lemne și 4 cereri pentru energie electrică, iar pentru gaze au fost primite 2 cereri. Așa cum se știe, potrivit Ordonanței 70/2011, pentru măsurile de protecție socială în perioada sezonului rece, persoanele care se află într-o situație vulnerabilă pot depune solicitări pentru subvenție la căldură. Termenul de depunere este 15 noiembrie, pentru sezonul rece noiembrie 2020-martie 2021, și așteptăm pe cei care sunt interesați să depună aceste solicitări la sediul Direcției de Asistență Socială. Este important de știut că cei care solicită această subvenție trebuie să îndeplinească condițiile prevăzute de lege, și anume ajutorul se acordă persoanelor care au venituri sub 750 pentru lemne și cărbune pe membru de familie, și pentru persoanele singure în sistem centralizat avem 1082 de lei suma maximă pe care o avem ca venit ca să putem să solicităm acest sprijin. De asemenea, nu trebuie să avem depozite bancare, autoturisme care au o vechime mai mică de 10 ani, terenuri sau alte clădiri, alte proprietăți în afară de cea pentru care se solicită acest ajutor. Până în acest moment au fost depuse 141 de cereri. Depunerea cererilor completate și a documentelor anexate se face la sediul Direcției de Asistență Socială Drobeta Turnu Severin din strada Romană numărul 1.